Astăzi facem un review la noul Ford Focus din 2018-2019, motor de 1.5 TDCi, diesel, 4 pistoane în linie, 120 de cai putere, 300 de Nm, plat la o cutie automată convențională cu convertizor de cuplu cu 8 rapoarte. Am avut mașina asta tot weekendul și am avut timp să-mi fac o părere. Am mers ieri, sâmbătă, am fost până la Sibiu și înapoi, am mers prin oraș, am parcurs cam 250 de kilometri în total cu ea. Am un consum de 5,3, preponderent am mers extraurban, dar un consum bun. Ei au un consum oficial de 4,3, dar având în vedere că este frig afară, am mers prin oraș și nu am mers chiar foarte economic. Am resetat bordul și am reușit să scot până la Sibiu un consum de 4,7. Mers nici foarte agresiv, nici foarte liniștit. Nu-i rău, zic eu. Până la urmă e un consum decent. Sunt lucruri care îmi plac, lucruri care nu-mi plac la acest model. Dar față de modelele anterioare Focus, acesta este cu mult îmbunătățit. Volanul îmi place că e foarte gros. Este S-Line. Este plat jos, flat bottom steering wheel. Avem padele pe volan și o să ajung și la cutia de viteze imediat, care are câteva minusuri, dar îmi place că nu au optat pentru o cutie cu dublu ambreiaj pentru acest model, pentru că până la urmă este un hatch care are un preț accesibil și e mai mult de familie. Nu este o mașină atât de sportivă și nu are atât de mult cai putere încât să ai nevoie de o cutie cu dublu ambreiaj, care pe viitor va avea probleme. Pe viitor însemnând 150, 200, 250 de mii de kilometri, cum au majoritatea. Probleme cu volantul de cele mai multe ori și cu șocuri atunci când schimbă. Am văzut N în service și faptul că au pus o cutie cu 8 rapoarte, convertizor de cuplu, clasică, confortabilă, este absolut perfect. Ce nu-mi place la cutia de viteze este că o treci pe manual, am trecut-o pe manual, sunt în treapta 5-a la 35 la oră. 4... 3. Schimbă foarte greu, târziu, și am observat că se derutează foarte repede. Am vrut să fac o depășire, eram pe manual, aveam treapta 4-a și când am dat la 4000 de rotații pe minut, nu mai târziu, i-am dat plus treapta superioară din padele și mi-a dat două trepte și mi-a slăbit demarajul. N-am înțeles ce a vrut să facă cutia în momentul ăla. Ca să nu mai zic că de câteva ore aveam 50 la oră, i-am dat kickdown, nu mi-a schimbat treaptă sau mi-a schimbat o treaptă. A doua oră, aceeași situație, i-am dat kickdown, mi-a schimbat cum a trebuit. Deci am observat că dacă ai pretenții sportive de la această mașină, vei fi dezamăgit. Deci dau kickdown și nu mi-a schimbat treaptă. Deci nu mi-a schimbat treaptă acum. Deloc. Alte ori dai kickdown și pleacă pe F. Acum mi-a schimbat. Deci are momente când nu știe ce face cutia. Foarte ușor o păcălești. Și încă un lucru care nu-mi place, bineînțeles că nu sunt doar plusuri. Conduc mașina de 25 de minute și abia acum am 70 de grade Celsius. Deci motorul ăsta este mic, este diesel, dar se încălzește foarte greu. Lucru care... La un motor pe benzină, dacă aveam un motor pe benzină, s-ar fi încălzit în 5 minute, 8 minute, nu în 25. Și sunt 2 grade Celsius afară. Când vor fi minus 15 grade, ce o să faci cu mașina asta? Astea ar fi minusurile pe care le-am observat. Dacă mergi normal cu ea, este confortabilă, știe ce face, te poți baza pe ea, dar să nu ai pretenția să-ți schimbe foarte rapid pe manual, pentru că nu e o cutie cu dublu ambreiaj, dar măcar va fi fiabilă pe termen lung. Și doi, se încălzește foarte greu motorul. Astea sunt două minusuri care pe mine m-ar deranja dacă ar fi să-mi cumpăr această mașină. În rest, designul la interior este reușit, mai reușit decât multe alte modele la aceiași bani, adică mai exact 20 și un pic de mii de euro, dacă ți-l iei cu S-Line, cred că vreo 24 de mii, dacă ți-i varianta cu 1.5 EcoBoost de 182 de cai, cred că ești la aceiași bani, cam 24 de mii de euro. Interiorul este foarte reușit. Butoanele au așa un click așa premium, mai premium decât la multe alte branduri din aceeași clasă. Îmi place bordul, că este alb-albastru. Nici nu te ia somnul, dar nici nu te obosește. E un bord așa, combinația de culori este perfectă. Ai poziția perfectă pentru degete aici, 91 sfert cu degetele aici. Comenzi pe volan, avem pilot automat, limită,
lane assist, distanța când dai pe ACC sau pe Adaptive Cruise Control, volum, mut. În partea asta avem înapoi OK pentru computerul de bord, Bluetooth și pentru a răspunde la telefon. Și e suficient. Eu cât am condus mașina am folosit Adaptive Cruise Control-ul ieri, foarte plăcut să-l folosești. Setezi viteza 100 de km pe oră sau 80 km pe oră sau cât ai voie, distanță fixă față de cel din față și efectiv uiți de mașină, se conduce singură, accelerează singură, frânează singură. Bineînțeles, asta nu este opțiune nouă, e de mult, dar mi-a plăcut. Am folosit-o aseară și e precisă, nu are probleme. Un lucru care îmi place foarte mult la Ford, această opțiune este încă din anii 2000, dacă nu și mai devreme. Modelele Ford Premium, adică gama de top, Titanium sau Ghia, vin cu parbriz încălzit sau este o opțiune la Ford parbriz încălzit. Inclusiv această mașină vine cu un astfel de parbriz și este o bijuterie iarna atunci când vrei să dezaburești. Nu mai dai banii pe soluții de dezaburire rapidă, nu mai dai banii pe raclete, nu mai zgârii parbrizul. Când e gheață sau zăpadă pe parbriz, te-ai suit, ai apăsat pe buton aici, țac, și la revedere. Ai uitat de această problemă. Acum, dacă e o pietricică și se duce fisura așa pe parbriz în sus, nu știu cât ar costa un astfel de parbriz, dar cred că cel puțin 2000 de lei. Cel puțin 2000 de lei. Direcția. Direcția este electrică, foarte precisă, e așa fină, sharp, ascuțită. Am observat că la cam toate autoturismele noi din 2018 avem o astfel de direcție, nu doar la Ford, dar și la acest model foarte plăcută, rapidă, precisă și dinamică. Suspensia este exact ce trebuie să fie, care nu are foarte mulți cai putere, este exact ce trebuie. Nici foarte moale, nici foarte tare. Deci chiar stă excelent pe viraje. Am intrat cu 100 la oră într-un viraj acum. Nu se înclină, ruliul este minim, tangajul de asemenea. Ne ajută foarte mult și roțile de 18 țoli pe viraje, mai mult ca sigur. Atunci când intri pe viraje, te ține acolo, pe traiectorie. O să fac un tabel cu niște note, ca să-i spun așa, la sfârșitul acestui review. Frâna de mână este electrică. La variantele precedente de Focus aveam frână de mână manuală. Aici avem electrică. Farurile vin cu LED. Stopurile cu LED se văd foarte bine. Fac mașina să arate foarte bine. Designul mașinii per total este foarte plăcut. Se vede o îmbunătățire clară față de modelele precedente. Sincer să spun, dacă ar fi să aleg acum între Fordul ăsta și un Volkswagen, aș prefera acest Ford cu motorul de 1.5 de 182 de cai putere. Cu toate că e în 3 pistoane, cel de 1.5 benzină, dar îmi dă un feel pozitiv așa această mașină. Cu toate că nu mi-aș cumpăra motorizarea de 1.5 DCI, pentru că unul la mână nu sunt eu fan diesel, doi la mână nu fac naveta. Pentru oraș nu e bună această motorizare. Stai în București, recomand să ții motorul de 1 litru EcoBoost. Da, știu, am spus că nu sunt fan motor în 3 cilindri sau motoare mici, dar strict pentru București și pentru acest model, cea mai bună motorizare este cea de 1 litru EcoBoost. Dacă mai ieși un pic la drum lung și vrei puțină putere, atunci 1.5 EcoBoost de 182 de cai putere. Eu dacă aș fi să-mi cumpăr această mașină, mi-aș lua o ST-Line cu motorul de 1.5 de 182 de cai putere. Punct. Dar dacă faci naveta, conduci, nu știu, cel puțin 40 de km, 50 de km pe zi, cel puțin 50 de km pe zi, atunci acest model va merita. Și să nu uităm, ții mașina asta în oraș, se încălzește în 20 de minute, 25 de minute. Am plecat de acasă la ora 11 și aveam 90 de grade la 11:28. Deci 28 de minute, afară sunt 3 grade Celsius, ca să atingă motorul temperatura optimă de funcționare. Ea abia acum va începe, dacă mergi economic,
să respecte datele pe care le dă producătorul, și anume de consum, de performanță, de toate cele. Când motorul este rece, va consuma. Multă lume poate nu știe chestia asta. Mi-au diesel că consumă 5%, dar eu merg în București 2 km pe zi și motorul nu se ridică de 60 de grade, 50 de grade Celsius. Atunci motorul va fi ineficient, îmbuxești injectoarele, îmbuxești filtrele, strici filtrul de particule. Deci nu pentru oraș. Pentru navetiști, faci kilometri, 30.000 de kilometri pe an, sunt foarte convins că acest motor va rezista. Din păcate, ca să spun așa, modelele anterioare de la Ford au avut probleme cu filtrul de particule. Și anume, au fost oameni care au cumpărat mașina asta special pentru a merge în mediul urban. Ce s-a întâmplat? A cedat filtrul. Au venit Forduri Focus 2006, 2009, 2010 cu filtrul de particule, cedau la 150.000, 200.000 de kilometri. Deci Ford a avut problema asta pe motorul de 1.6 precedent cu DPF-ul. Să sperăm că Ford a învățat din această experiență, să-i spunem, că sunt sigur că ei sunt conștienți de problema asta. Am citit că au îmbunătățit foarte mult acest motor. Cea mai importantă schimbare se află la pistoane. La cam toate autoturismele, pistoanele din motor sunt confecționate dintr-un aliaj de aluminiu, în special la motoarele pe benzină. Asta pentru că este mai ușor, are inerția redusă și se poate tura mai mult. La motoare diesel, mulți producători au adoptat pistoanele din oțel, aliaj de oțel, și asta pentru că este mai rezistent, suportă o presiune mai mare, temperaturi mai mari și nu se dilată atât de mult. Oțelul față de aluminiu se dilată mai puțin și vă dați seama, nu vrei într-un cilindru unde toleranțele și spațiile sunt foarte bine calculate sau să ai o expansiune prea mare a aluminiului, pentru că se poate gripa, pentru care pistoanele sau motorul se calează, în ghilimele, cum spun unii, se gripează, se blochează, pentru că nu mai are răcire, se încălzește foarte tare și efectiv se sudează, se blochează, se oprește în bloc undeva, pac, gata, aia a fost tot.